Asta e, dar mă duc Pe una, luați-le, tăiem alea voi ochelari. Dacă nu tăiem ochelari, ia și tu un am. Ia și tu un am. Hai că am luat și eu, am găsit. Hai că, ăsta e aproape. Hai să-i tăi și aia. E coză mă. Stai. Acolo, nu mă tăi cealaltă. Stai aici. Dă-i de acolo, de cupire. Nu le mai ia plasticul ăla de tine, de la cine nu e. Stai bă. Ia, unde? Era asta. Când vă poți, când te-ai adus? Nu e cu pisiclet. Să nu e știu. Da, glumă. Ce să zic? Mai anare, nu? Nu că faci putea. Nu mi-a de gândit. Ia să vedem. Cum o dau cu ultimarea? Zic. Hai băgare forță în mine, nu știu, reacțiune puternică. Nu mai de sus. Cred că nu. Avem o ce bine să vorbim. Aici e... Ia dă-mă la la. Vreau să dăm și de tot. Voi mai să ne dăm de vale și de vale. Nu mă arată. Așa că... De acolo spune. Mamă, uite ce-a dus asta, măi! Tu o să-ți așa, nu că nu iau eu, nu? Până care e cu... Ia, hai! Până ai pe asta? Hai, ia! Ia că trebuie! Știi, ți-a tăpit până? Ia! Avansează-l tot în polo, tot în polo! Auzi! Acum începe să se întâlnească, uite! Și nu dăm, mă, pe aia e, pe ce dracu, dar nu o să... Bă, te cingă, dar uite cum aia bani pe ăla. Acolo e galea, nu am uitat că m-am putut scriu, adică... Alea sale, faci eu, că l-am place și mie. Stai să-ți spune că e, dă-mă de-a păintea. Mă, dă-mă ce-am zis, măi, titi, zice, nu vorbim cu vânători să plătească fiecare. Eu pui 1.500.000, nici nu mă gândesc. Cu cine vreți să vorbesc? Zic, cu... Stai așa, vezi că la aia e una fără de... Și dai cu cuțitul spre plastic, așa. Drept înainte. Gata. Am văzut acolo. Atât vă pușa, așa, ia să uite tu la crăcuța acolo. Te-am lăudat degeaba. Ar nimica. Ar nimica, ce? Lasă-mă. Ce fuge. Oba! Te-mi faci rost. Ține... Hai că n-are asta. Vezi că are-aia în nas. Trebuie să-i dau și eu drumul la urmă. Poate mă întâlni cu ea la iarnă. Hai pe jos, așa frumos, hai. Audă-mă ce lansează. Era gata să-l facă pe Petrescu, să nu-l plădă noroc. Dați-o acolo. Așa. Du-te mai încolo. N-are. Dă-o încolo și dă-o să-ți doare. Dă-o încolo. Să ducă în alea. Oi, țapă. Da, dar cum a stat acolo, nici nu vede la distanță. Auzi-o, mă, uzi-o. Stai așa, care de-aia în nas. Hai că planează. Auzi ce mișto. Opa! Uite, ia uite la ea. Ia atent, ai văzut ce a fugit imediat, s-a băgat la părău. Uite, uite. Oleo, nu prea taie nici cuțitul ăla, mă. E bine că e plastic, bă. Dă-l la mai încolo, saltă un pic de cutia de acolo. 22. Nu, dă-mă. Stai, lasă-o, gata un pic. Asta de sus, două mai spate, poți să o umbli și la el. Ce așa? Ține mă, ia unul pe tine. Ia ăla, să-i tăie mă. Da, orice. Asta e frumoasă, mă. Asta e frumoasă. Sunt frumoase toate. Nu, e mai trăite bine, nu e de... De crescute. Cred că la ta e mai bine, mai la vârf. Nu mă, nu pot eu să țiu cu mâna. Ia zi Costică, lansează! Hai fetița, să mă găsească tânăra! Aud-o ce îi seapă. Da, bă. Da? Dar vede, că e mea planează, ia. Hai, bă, ține-o. Prinde-mă, prinde-mă. Du-te-și pe după aia, Prinde-o. Ce să mă uit eu, poate o prind și pe aia. A scăpat fazanii. Ai urmărit-o pe aia? Nu duc acolo pe câmp. Dai. Și mai dă deoparte, ca să ne vedem și noi. Așa. Și...
N-am filmat nimic. La cracă. Mai e? Pe câți e? Pe toți îi dăm aici, nu? 10. Sau nu, 10 și da, nu dăm și 2 cocoși? Da, da. Da, mă. Și unde mai dăm? Stai că scutură dudile Costică. Lasă-mă. Așa, ta. Lasă fire, păi, jos. Știți care e mai obosită și care mai... Nu vedeți! Tot așa, taile și le dăm drumul la amândouă odată. Are o valoare, n-are nicio valoare, are una sau încolo, încolo. Domn Costel ecologistul. Lasă-mă că aia de-aia alergat. Taci de mână? Lasă, e deșteaptă. Aia alergat, aia zăpătit. Nu, ține-l bine, să nu se păca de el și să-l dăm. Gata. Dă-i drum, că eu acum nu mai țin. Du-te mai încolo cu el, du-te mai încolo cu el, pe Ia la și facem frumos. Nu, lasă, că n-are coadă. Hai! Uite-l, că se duce și fără coadă. Uite-l, are foi de... Și știe și meserie. Facem frumos când zboară. Fii atent, acum. Johnny! Care coadă, dă-l dus. Are coadă, dar e mai greu decât ăla fără coadă. O, da, te uite. Au sunt drumul ăla, Nu, a luat-o. Băi! Nu spre râpă aici, să nu se ducă peste valea de alea. Obosește. O, cam în stânga, spre coasta. Mai să vedem un... Hai, uite. Hai pe pista. Hai pe pista, tata. Lasă-mă, că nu. Băi, vezi? Ia, uite, s-a băgat aici. Ia, pe uite ce mișcă plarează. N-are nimic de să... E proastă, e... Cătine. Ai văzut? Să vezi ce fac. Ia Pepi. Stai o leacă mai știu ce tu, așa. Ia caută tot așa face. Ia nen, ia vede unde e rălaș. Nu mai, gata, aia s-a dus bine. S-a dus bine aia. O, aia s-a dus unde trebuie. Și ăsta s-a băgat aici, am zis în cătina asta. S-a făcut așa? S-a băgat aici. Ia, tot asta caută. Nu ce am pățit mă la ghiaba, toate sau ce am pe casă, pe ghiaba, așa de aici. Au un toma. Uite la fetița. Oi, legal, uite. Bă, dar ei le ține numai când le dă acum sau și când mănâncă. Tot timpul ca să nu se bată, să ciugule. Nu dai seama că ea nici nu vede să... Da, ei nu vede asta. Ei vede numai să merg. Hai asta la picior, că e mai alta, e? Hai, mă, fetița. Mai dăm un cocoș? Atent! Ai văzut? Gata! Ia rezultat de ce. Aoleu, să nu se ucă în gârlă! Auto, bă! Ia-l. Mă prundul gârlii planează. Ia să vedem cum... Vezi aici, bă, chiar. Lasă, el e pe acolo, lasă. Bă, afla la până în vală. Am dus până la prund, eu tot aia. Bă, în partea asta, da. Opa, e mulțumesc. Săracii, nu știu. Că ăia au sementat un... Asta e pentru canibalism, asta e ca mie, tău. Dă-l ușor, așa. Auzi. Hai mă, faci. Ce prost, mă? A văzut el, auzi ce planează. Acum face. Auzi-l ce, Face în stânga. Face Face până dreapta.